Declarația revizionistă a liderului AUR, Claudiu Târziu, a ajuns și în presa ucraineană. Ne-ar băga AUR în cazul în care ajunge la putere în război cu Ucraina doar pentru a-și satisface poftele revizioniste putiniste? Dincolo de ignoranța declarației care trădează faptul că Târziu nu prea cunoaște istorie, apropo, domnul Târziu, pe vremea lui Cuza, România nu deținea teritoriile pe care le înșirați. Aceste inepții pot duce la deschiderea unei cutii a Pandorei revizioniste care ar dezavantaja foarte mult România, mai mult decât crede și înțelege domnul Târziu și apropiații acestuia. Pentru că și alte state dețin teritorii în România care ar putea fi, în logica asta, revendicate. Mă întreb dacă domnul Târziu nu a avut bunici care să-i spună ce înseamnă războiul. Ar fi românii dispuși să înghită o asemenea mizerie? Declarațiile lui Claudiu Târziu reprezintă un mare pericol pentru statutul României de membru NATO și de asemenea de membru al Uniunii Europene, având în vedere consecințele unor astfel de acțiuni. Anexarea unor părți ale Ucrainei ar însemna o încălcare a unui număr de tratate și principii internaționale, iar aceasta ar presupune sancțiuni internaționale, izolarea diplomatică și cel mai probabil război cu Ucraina. Să ne amintim că senatorul Târziu, la câteva zile după începerea invaziei Ucrainei de către Rusia, le-a spus rușilor că este gata să le dea un high five. Pe bune! Bă, nu vă e rușine, vouă care v-ați tot declarat pacifiști împotriva înarmării României, să veniți acum cu așa texte? Cine ar merge, mă, să atace Ucraina pentru a lua înapoi teritorii pentru pământ precum Putin? Cine? Voi ați merge? Ați merge voi în frunte cu Târziu, Șoșoacă și tot alaiul de susținători și membrii de partid? Sau e doar o vrăjală, o dați la vrăjală pentru a da subiecte propagande rusești care n-a ezitat să vă și citeze în nenumărate rânduri? Dacă e să o ardă la mișto, tot în nota asta, revizionistă, mâine ne vom trezi cu revendicarea Ardealului, că tot e la modă revizionismul. De cine? Păi cum de cine, bă? Hai, auziți de cine. Tot ieri, parcă concertat cu liderul AUR, liderul partidului de extremă dreaptă maghiar, Mihazok, care înseamnă în traducere noi acasă, Laszlo Toroczkoi, a anunțat pretenții față de Transcarpatia ucraineană în cazul în care Ucraina ar pierde războiul cu Rusia. Bă, parcă sunteți niște hiene care visează să se hrănească cu hoituri. Așa ceva e dezgustător. Ziua 705 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 29 ianuarie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 383.180 de militari. În timpul ultimei zile, armata rusă a pierdut 1070 de soldați, 10 tancuri, 25 de blindate, 16 sisteme de artilerie, numărul total al pierderilor rusești de tehnică militară ajungând la 6290 de tancuri, 11696 de vehicule blindate de luptă și 9113 sisteme de artilerie. Dacă privim într-un cadru mai larg, în săptămâna 21-28 ianuarie 2024, forțele de apărare ale Ucrainei au eliminat 6080 de militari ruși. Acest lucru a fost anunțat de ministrul adjunct al apărării al Ucrainei, generalul locotenent Oleksandr Pavliuk. Pierderile Rusiei în această săptămână au mai constat în 99 de tancuri, 205 vehicule blindate de luptă, 222 de sisteme de artilerie și câteva sute de alte echipamente rusești prețioase. În plus, apărătorii ucraineni au doborât 27 de rachete și 105 drone rusești. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. O să vă dau acum un exemplu de cum continuă să doteze ucrainenii armata cu drone pentru a zădărnici ofensiva rusească. Zilele trecute, regiunea Kiev a predat un nou lot de drone și automobile de teren pentru o brigadă mecanizată separată, numită Zaporojie Negru.
Eroii noștri nestăpâniți care astăzi luptă în Est au fost vizitați din nou pentru a distruge mai rapid invadatorii ruși și a crește pierderile inamicului. Au fost predate 500 de drone FPV. Unele dintre aceste aparate au fost achiziționate din fondurile bugetului regional. 200 de unități au fost achiziționate de comunitatea Bila Țervca. În plus, datorită sprijinului comunității Brovary, 4 noi camionete au fost predate militarilor. Apărătorii au primit și alte echipamente necesare îndeplinirii misiunilor de luptă din raioanele și comunitățile din regiunea Kiev. Ucraina a împărtășit fotografii cu primele drone Shahed 136 rusești doborâte de aparatele de bruiaj de război electronic, mai degrabă decât de rachete. Aceste drone au fost doborâte la sol, mai bine zis coborâte pentru că nu sunt distruse, și recuperate intacte, astfel că vor putea fi folosite împotriva celor care au trimis aceste drone aici, adică împotriva armatei ruse. Și acum să trecem din nou la subiectul care mi se pare cel mai important, acest subiect legat de declarațiile și de imbecilitatea lui Claudiu Târziu, care vuiește peste tot în presa ucraineană. Dacă Ucraina pierde războiul, Budapesta va lua Transcarpatia. Aceasta este declarația parlamentarului și liderului partidului de extremă dreaptă maghiar, așa cum vă spuneam, Laszlo Torzskai, iar colegul său român, care ne-a făcut de rușine, Claudiu Târziu, a spus că pentru reunificarea suveranității, România ar trebui să anexeze părți din Ucraina. Pomenirea Bucovinei de Nord și a Basarabiei de Sud. Ce indică aceste declarații ale liderilor partidelor naționaliste extremiste din aceste țări? Se întreabă, bineînțeles, presa ucraineană și în particular vorbim aici de cei de la Radio Europa Liberă Ucraina. Oare ce cred oamenii ăștia care se sacrifică de aproape 2 ani ca să apere Europa despre noi? Oare ce-or crede? Mă întreb și eu așa, ce-or crede ei acolo în timp ce se apără și în timp ce apără Ucraina și întreaga Europa despre români și despre maghiarii care fac asemenea declarații? Absolut scandalos și rușinos. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.